Ce vă serviți? Dați-mi, vă rog, bananile alea. Astea. Ce zici? Dați aici. Ia mai dați-mi și niște mere. Mere? Da. Mere. Stai, mă, să iau și niște mere. Mi-a dat restul, doamnă. Cât este? 3 lei? Ce? Merele? Nu, cât a costat astea? 57. 57, da. Mi-a dat restul aici. Dați-mi și 4 mere, vă rog. Îi dau la băiatul ăsta ca să mai slăbească. Mănânc eu. Mănânc eu și pentru tine. Da, eu sunt cu banane. Ia banane de colectă. Banane. Bananierule. Suică de prună aveți, doamnă? Cocotier. Bun? Vreau să dau și eu la pahar acea o suică. Câte mieri vă dau? 4. Cum mă, n-are, mă? Uite, miroase aici. Vreau și eu. Țigări ai, mă? Hai că ai vreo două. La... Auziți? A. La sincer. Aveți autorizație ia vreo două țigări. Clădirea asta făcută pe trotuar, pe domeniul public sau? Hai, hai mă cu autorizația. Nu știu, noi l-am cumpărat. Dați-mi cât domeni, face, doamnă, cât ați că faci? 3 lei și 45 de bani. Adică 1 euro mai și 2,60. Din ce mi-ați dat? Din restul mai luați de aici așa. Da, ca să poți bata da. Asta da, așa, așa, luați aici așa. Așa. Dați-mi și două țigări. Două țigări. N-am țigări. Da, gata, mi-a dat și restul, uite. Ca la... Ca la barbă. E? Deci meriu. Deci, dacă stați la toți cetățenii, doamne. Nu, dar întâi le dau restul așa și după aia... Păi dacă tu ai zis de autorizație, ai zis de alea. Nu mai, când a venit că s-a uitat în caiet din prima. Da, nu. Bine, doamne, dați-ne bun. Haideți, să vedem câte bunuri ați. Da, ți-am spus, stai afară. Nu, n-ai înțeles. Eu am înțeles. Doamna deja era pe știu. Caiet. Da? Dar acum vă întreb altceva. Da. Legea nu spune că în momentul când ați dat restul să-i dați și bonul clientului. Adică da, da, da. Nu să stai să... Nu știu astea pe de rost. Da, nu, nu are. Nu știu astea pe cumva, de rost. Bine, cumva dați-ne angajat, bonul, doamnă. Nu știți. Dați-ne bonul, doamnă. Dați-ne bonul. Vrem să vedem pe bonul. Câte bonuri ați dat pe ziua de astăzi? Mai tare m-a speriat. Câte bonuri ați dat, doamnă, pe ziua de astăzi? Păi așa, câte vânzare fac. Astăzi câte bonuri ați dat? Nu știu. Dați-ne bonul. Ați dat vreun bon pe ziua de astăzi? Da, cum să dat, doamne, da. V-am dat banii, dați-ne bonul da. Pe produse. Și asta cu merile, a spus mâna pe meri cu unghiile alea frumoase așa? Da, da. Dar da. Trebuia să am un uș? Nu. Nu, nu trebuia. Asta exagerează. Și pâinea când o dați, salamul când îl tăiați, nu e o problemă. Asta e prea... Doamne, prea exagerează băiatul ăsta. Credeți-mă, e prea... Stăm 3 ore ca să ne dați bonul, aici e problema. Vine, vine cetățeanul și parcă și vezi că stă... Mere. Bine, da, a găsit merele, mă. Scrieți, doamnă, pe cutia aia de mere, poziția cu tare. Pum, și gata, codul. Bă, tu crezi că nu știa să facă chestia asta până acum, a, nu. Să scrie acolo nu, pe mere? Nu, nu, nu știa, mă, nu, nu, nu știa, nu știa, cum, nu. Te rog eu frumos, aici nu-i să faci evazul. Ce n-ai, bă, noi aici să te diviți din satelit? Da, uite, stăm 3 ore să ne dea bun. Stai un pic. Stai, dacă cumpăram 10 produse, ne-a păcat două. Dar domnului care a fost mai devreme, de ce nu i-ați dat bonul? Care bon? Care domnul? A mai fost care a luat aici? Berea și ce a luat la cod, de ce nu i-ați dat bon? Că a plecat omul ăla. Nu i-am dat bonul. Să minte în România. Doamnă, nu. A fost sărbătorile, acum mai, acum se poate minte. Înainte, nu aveați voie când erau. Haideți, dați-ne bonul. Vrem să plecăm. Banane, doamnă. Banane, doamnă. Acum azi ne puneți iară, stai să le cântărim, să vedem cât a costat și... 2,20 a costat. 2,20 bananele. Deci, bananele sunt 2,20, vă dați seama, dragii mei? Nu, atâta, atâta a costat ale. Da, dați-mi și cu un leu dacă să poate noi... Bananele este 8 lei kilogram și atâta a costat 2,20. Da, doamne, hai, dați-ne că... Că dacă nu stăm... Deja mi-a crescut barba la dumneavoastră aici în magazin. Dar... Doamnă, să minte cu nerușinare, să face evaziune fiscală și mințiți că dați bonuri. Dacă dădeați bonuri, știați despre ce e vorba. Ia mă să vedeți. Noi doar ce am cumpărat. Știu, doamnă, ce ați cumpărat. E normal. Cum? Ia vezi, da. Uite, bonul 20. Ia mă. Pe ziua de astăzi. Nu, bonul 6. A, da, mă. Numărul 6. Ați dat așa, fictiv, câteva. Bun. Să știți că o să dăm mai departe la autorități. Aveți și monitorizare video, adică sunt convins că n-au fost numai 6 persoane cu noi, inclusiv, care au cumpărat. Au fost mai mulți.
Așa face, așa fac toți comercianții. Băi, în România așa se vrea. Din 2000 ANAF-ul, de bonuri dăm 100 sau 200 să ANAF-ul, fiscul. Să dăm și ceva la stat. Dumneavoastră sunteți angajat aici? Nu. Cu carte de muncă? N-auzi că nu e angajată, mă, doamna. Ce ai cu ea? Patroana? Da. Patron. Am înțeles. Da. Păi și așa, patron, așa nu... Da, mă, cum, așa se poartă? Doamna, speriam, am văzut așa... Doamna, să nu spuneți că sunteți diabetică, că am mai găsit altă vânzătoare, era diabetică și se ridica... Dar toți au luat sancțiuni. Da, de la Odessa, de la o parc, de asta... Doamna, noi nu suntem organ de control, nu noi suntem doi cetățeni. Cine sunteți? Eu acum mi-am dat seama. A, știți cine suntem, da? Acum, da. Cine suntem, doamna? Niște cumpărători. Cetățeni. Liberi. Consumțăm. Ia lasă, cine suntem? Am mai văzut pe internet cu pui, cu alea, cu pui, cu găini. Când băceați pe la sediu, pe la poliție, pe la magazine. Și făceam rău când făceam chestia? Nu. Și atunci am făcut rău că vă reclamăm acum pentru chestia asta și că nu dați voie, dacă vă facem, este ceva rău ceea ce facem noi? Cum credeți dumneavoastră? Păi nu, dar vă întreb, adică dacă noi vrem să fie o țară cât mai dreaptă și cât mai cinstită. Da, nu, știți ce, ăștia care mănâncă... După domnul. Ăștia care auziți, mănâncă spitale. Auziți, dumneavoastră amestecați oile cu caprele și plângeți la mormânt străin. S-ar putea autoritățile... Oricum, ANAF-ul stați liniștită că nu interesează. Puteți adică, să faceți evaziune, chiar probabil. Chiar și OPC-ul, ia uitați, mi-ați dat merele astea cu mâna, așa. Hai, lasă că nu e nicio problemă. Tu nu vezi, mă, că alimentele amestecate cu totul, cu băutură, cu chimicale. Da, deci ce văd aici? Cu cozonaci. Ce sunt astea? Nu, mă, uite, sarmale aici, uite, ce aici, brânză, toate astea. Ce? Ne mai revenim noi, mă? Ne mai revenim noi în România? Dar și aici toate sunt, ia uite, expuse la toate, fără nimic. Cât dacă domeniul vă ocupa? Ăsta este, ia uite, acesta e rupt, e fără... Și acolo, la fel, uite, alea... Ținut în căldură. Și astea, la sol. Ținut în căldură, mă. Rupte și ținute... Doamne, n-aveți aer condiționat aici? Așa trebuia acoperite, cumva, sau... Unde-i, doamne? Da, gata, doamnă, hai, să rămâinile, nu mai faceți evaziune fiscală, că este plină țara de astfel de evazioniști ca dumneavoastră. Ia mi-e, i-am certificat-o, la revedere. Aici. Da, a, ce este inutil, mă, dacă n-ai văzut. Vine care e cameră, doamnă. Bă, ăla are atât, are suma nimeni. Are și o obiectiv. Da. Ce are dosar de valoare? De rest, construcție pe domnul Nezuzi. Hârtia aceea de la ANAF în care scria că să, momentul când se dă restul cetățeanului să-i se dea odată cu bonul. Unde o aveți? Că nu o văd pe nicăieri. Nu știu. Nu nici de la OPC, că a spus mâna pe mere acolo să dăm telefon la numărul ăla, nici pe aia. Da, bine, doamnă, gata. De ce se întâmplă? La noi în România este tolerată evaziunea fiscală, construcțiile ilegale. Da? Da, pe el este aici pe... El e pe trotuar, adică... Este în afara... Uite, ăsta ar fi trotuarul pe aici. Ăsta ar fi trotuarul și... Uite, a blocat aici. A blocat și... Dragi români, prin vecia noastră am dezertat din România poporul român, care nu mai există sub eradicate, pentru că nemernicii ne-au vândut până terenul și nu mai există patriotism. Ne așteptăm la cei mai rău, adică cei din cei mai cei la noi în România. Rămâna, dați și niște bani, ai, doamne, mai aveți? Nu mai aveți, ce sunt stricate, a? Da. Oh, da. Ce mai aveți? Meri, dați-mi niște meri. Ia puneți și mie 4 meri, vă rog. Dați-mi dumneavoastră, că nu pot, că... Că are rufii care e mai bune, acolo, după aia ziceți că... După aia ziceți că vi le-am luat pe alea bune și vi le-am lăsat pe alea... Nu le aruncați, vindeți-le și pe alea. Ce mai aveți dumneavoastră pe aici? Câinii nu știu ce să mai iau. Alea ce sunt acolo? Ia puneți și niște biscuiți de aia. Acolo, ce sunt alea? Da, puneți-mi de alea, așa, da. Câteva, așa, într-o punguriță acolo. Așa, puneți și de alea.
Vă mai pune și mânușa acum. Dar la mere de ce nu v-ați spus mânușa? La mere? Da. Trebuia să mă spăl și nu mai... Dacă nu v-ați mai spălat, mi le-a spus așa, nu? Da, bine, da, mănânc și așa, ce să mai... Da. Cât face? Mă mai pun? Ajung. Cât face? Vă las de 3 lei? Da. 3 lei? Dați-mi și două țigări? N-aveți țigări. N-aveți, da. Țigări, n-aduce și afacerea de anul trecut. N-aduce, da, nu mai merge afacerea cu țigări. Așa. Ei, am luat totuși, am luat și mere, am luat și am ce mânca astăzi, după ce filmez toți evazioniștii, mă pun cu băiatul ăsta să mâncăm, înțelegeți? Da, noi mergem să filmăm evazioniștii după în țară, da, adică să arătăm cum... Evaziunea. Da, evaziunea fiscală, asta îi spuneam de tine, spunea tine că noi mergem să... Auziți, cu aia de la primărie, auzi, care face evaziune fiscală. Doamne, sincer, da. Aveți o... Ăștia la primărie. Aveți o chiuvetă acolo, da? Da. Spălați paharele, da? Da. Unde să duc muștele iarba? Asta, apa, unde să scurge? Unde să scurge? Afară? Afară, bine, vreau mă încoace, mă. Ia. Băi, e afară, bă. Stai mai puțin. Doamne, dar asta ce e bomba asta atomică aici? Stai, care e asta, nu știu ce e asta. Casa de marca. Și aia ce înseamnă? Cum e aia? Păi nu v-am dat bon că eu mă grăbesc că plec. Da, ține bun, doamne. Da. Vă rog frumos, ne mai dați și bonul sau dacă tot vorbeam de evazioniști ăștia care... Am înțeles, dar dacă vă tot grăbiți... N-auzi că evazioniștii mergem la primărie. Da, dacă vrem noi ne dăm, dacă nu, nu. I-ați dat zetul la casă? Dă bon numai dacă vrem noi, n-ai auzit ce a spus doamna. Ia să grăbiți. Aici la ANAF așa scrie. Da, așa scrie. Vă grăbiți? Acum ne dați, a dat și pe datorii. Da, e caietul cu... cu pedeapsa. Când vine poștașul... Păi da. Nu facem altceva, doamnă. Dați-ne bani și ne treceți pe caiet și pe noi. Da. Pe de ce la alții le dați și nouă, nu ne dați pe datorii? Nu-i chestii să... Nu o să te vezi. Știi care e treaba? Nici pensii. Nu ne încadrăm. Trebuie să ai pensii să fii de aici. Gata și bonul. Da. Dar de ce țeava aia? De ce? Adică spălași? Nu sunt eu șefa, nu sunt eu de... Doamnă, dar e bonul numărul 3 pe ziua de astăzi. Auziți? Sunteți angajată cu carte de muncă? Da. Pia uitați, ce scrie aici? Bonul fiscal 0003. La ora 12 și? La ora 12 și. Păi 12 și. Și eu de la 12 și. Adică în afară de mine ați mai avut 2 clienți. Da? Cum? N-aveți. Cum scrie bonul 12? Cum? Bonul numărul 3. 3? Da. E greșit, mă. Uitați-l, doamnă, aici. E greșit, măi, băi. 3, uite, 0003. Da, la bunesc. Dar aveți monitorizare video, aveți, da? Nu, s-a pus pătrei 301. S-a pus muștele pe ele. Amendează. Dacă o să iasă pe cameră că ați dat mai multe bonuri astăzi? Că ar fi trebuit să dați mai multe. Da. Ar fi trebuit să dați mai multe. Dacă vânzarea nu este... Păi am mai văzut, știți ce? Am mai văzut vreo 2-3 clienți cât am stat noi pe aici. Îi vedeam că să... Nu se mai dă bonuri la chiar de lună, băi. Băi, țeava, fii atent, țeava. Știți ceva? A. Marfa fiecare patron nu o fură, o cumpără, e cu bani. Da. Evaziune fiscală este, dar nu dar ce să dar de ce nu dați bonuri? Ăștia, noi dăm bonuri. Nu cred. Păi dar eu acum ar avea și eu trebuia să închis și am plecat. Da, am văzut. Nu zic, dar dumneavoastră aveți bonuri. Are, da. Ba da, bă, singură. E clientul cu numărul 2 și eu am fost al treilea. Pentru că mințiți. O să trimitem autoritățile aici, că dacă erați 500... Credeți dumneavoastră că am avut ANAF-ul mereu. Ăștia când toți... Și că a avut ANAF-ul, a fost... Dar toți la noi, dar toți eu am închis. Și v-am găsit o regulă. Toți am închis. Da, mă, da. Dar ăștia de la mediu a fost la dumneavoastră aici? Cum să nu? OPC-ul a fost, v-a văzut când dădeați merii fără mănuși, fără nimic? Da, vă filmez, să vă vadă lumea. Să vă vadă lumea, da, cum mi-ați dat merile alea fără mănuși, fără nimic, să mă intoxicați. A spus mâna pe bani toată ziua și nu vindeți mii gogoși. Nu mai filmăm. Nu, trebuie să ne cenzurați dumneavoastră. N-ave, da, autorizații ne trebuie. De la hoți. Ne trebuie autorizații de la hoți. Dau ce autorizații? Stai că și-ați cu telefonul să ne filmezi, ia pe noi! Are și cameră, mă, uite-mă! N-avem ceva, fii atent că ne filmează și ne dă la poliție! Ia uite-mă cum a permis să blocheze trotuarul, uite! Uite-mă cum a blocat trotuarul definitiv, uite! Uite! Cine? Dar ce-i cu ei? Dragilor, aveți că doamna e rasistă? Cu tarabe. Unde, doamnă, tarabe? Ăia înșeală. Dumneavoastră nu. Adică... Păi
practic ne dăm bonuri, nu. Stai, doamnă, și cine a spus? Pe care-i statul? Pe cine-i vorba? Ăștia unii dau Nu ne filmați? Că a spus că ne filmați cu telefon. Da, are? N-are crede. Ia uitați cum țin în soare sucurile, doamna. Doamne, de ce le țineți în soare? Păi să vedeți sancțiuni ce vă luați. Ia uitați-le cum le țin în soare, în soare, mă, frate, și noi le bem și le... Păi eu, stai că sunați la poliție, doamne, că dacă nu sunați la poliție, n-ați făcut nimic. Uite, omul ăsta știe. Doamne, eu vă... La 110, cel mai bine. Da, mai program de ce? Da, program. Da, cine sunt? Patronul? Da. Da, dumneavoastră ce filmați? Că n-aveți voie să filmați. Din, doamnă, n-aveți da. Voie. Sunați la poliție, doamnă. De ce? Cum adică? Păi, dar n-aveți voie, fără... Din, fără, cum? N-avem voie, cum? Nu, n-avem voie, da, da. Când ați văzut că vă luăm la rost, fugiți. Păi dumneavoastră ce faci? Te-ai închis magazinul? A închis și a plecat, nu că... Păi, dar uitați-vă dumneavoastră programul că a stat acum așa, dar ce o stau... Ia uite la programul. Dar ora 11 și ora 12 și... Păi da. Ia mă. Uite băi, program de... Fii atent, de la ora 7... Păi 12 acum. De la 7 la 11. Băi, am mai ținut. E program de... Da, mă, nu, gata, uite, doamna. De la primărie, mă, programul ăsta. Vorbește cu telefonul la urechi pe bicicletă, ai trebuit să ia permisul de conducere. Unire, ne unim. Sub gunoi. Nu, dar nu mai are care pubel, uite aici. Uite, deci. Bă, știi treaba, că unde-i gardul e o pagă. Da. Au gram. Au gram. Doamna primar, unde e? În birou felicităm pentru ceea ce am văzut în comună și satele au dat, numai că aveți o problemă. Haideți, super, le filmăm, să știți. Da? Da. Foarte bine. Vă rog. Ce se întâmplă cu sutele alea de tot de gunoi care aveți pe raza teritorială UMA? Știați? Întâi vă spus că o prezentați. Mi-a spus. Dar pe cine reprezentați? Pe nimeni. V-a spus. Ce anume? Da. Trebuie să... Și din partea cui veniți? Din partea mea și el din partea lui. Din partea. El din partea mea, pentru că sunt din partea lui. A, persoane fizice, ați venit să... Ok. Da, nicio problemă. Dar având în vedere că aveți monitorizare video, da. Pe satele abundate, ați prins vreodată un cetățean să-l sancționați referitor că o poluiază? Sigur. Și că se împinge cu vola la cel dunor, cu noi, sute de tone. Păi în sată, dacă am dat, înseamnă că nu știți, aveți Valea? Care sunt? Valea și cum îi mai zice, Valea? Așa, spuneți dumneavoastră care sunt satele alea, adică vorbim să dacă aveți un, un sat, Valea? Dacă ați venit în comuna noastră, sunteți și informați despre satele alea. Păi nu, dumneavoastră trebuie să știți, dacă știți despre existența sutelor de tone de gunoi. Eu administrez Comuna Unirea și știu foarte bine ce administrez. Aveți sau nu aveți sute de tone de gunoi într-un sat? Eu cred că nu aveți. Valea. A, credeți că nu. Nu-i vă contrazice. Probabil că o să spun Nu pot să spun că n-avem. Dar nu sunt sute de oameni. Da, se împinge, adică se depozitează acolo și se împinge cu budoi excavatorul și după aceea se formează câțiva munți, așa. Vreau adică... să vă arăt imagini, de exemplu. Mă să spuneți că nu este adevărat. Așa. Aici sunt sute de oameni. Adică... Este gunoi de graș. Doamnă, e gunoi de graș cu pet. Da, este gunoi de graș. Doamnă, dar ne mințiți frumos. Sunteți și profesoară, da? Carpul, da, da. Și nu știu de ce să ne mințiți, pentru că sunteți primar. Da. Păi am găsit cauciucuri, animale moarte, peturi, plasticuri. De unde știu eu că aceste imagini sunt din comună în Unire? Pixel albastru. De unde știu? Haideți cu noi. Aveți acolo imprimare pe... Da, avem. Haideți cu noi dacă vreți. Avem și locație. Deci cred că dezinformați. Doamne, nu dezinformați. Și dacă este vorba de așa... Dumneavoastră puteți să veniți
cu imagini din alte comune, nu, doamna, nu, și să spuneți păi, că este situația... De la cimitir, de la Valea, cum îi spune, de la cimitir puțin mai... Uitați, noi acum... Dar cu ce scop faceți dumneavoastră filmarea asta? Ca să o vadă lumea. Cu ce scop? Vă deranjează că... Care cu ce vădă migră? Păi... Nu, că am venit să vă spunem de poate, facem altceva. Chemați poliția să meargă cu noi să le arătăm. Și adici cu dumneavoastră, să vă arătăm. Nu, dar chemați-o dumneavoastră, că să sesizați dumneavoastră organele. Nu, am venit la dumneavoastră și vreți să mergeți să vă arătăm cu noi. Păi dar nu v-am spus că vă filmăm. Aveți dreptul să mă filmați? Dar nu v-am spus că vă filmăm și dumneavoastră ați spus că nu vă deranjează. Acum dacă nu vă lăudăm, nu vă este puțin rușine? Nu știam în ce scop. Dar nu vă este rușine acum dacă nu vă lăudăm să aveți un astfel de comportament? Da. Nu știu, comportamentul dumneavoastră, ne așteptam să ne sprijiniți. Adică vă solicităm o despre. Să mergeți cu noi să vă lăbăriți. Haideți să vedeți. Nu, vă arătăm noi, mergem cu mașina, vorbim noi cu mașina, dar nu este cazul pentru. Atunci dați-mi un om, da, și mări, să o duceți acolo, că ziceți că noi, deci eu știu viceprimarul. Ce administrez, da? Nu prea știți. Nu, dumneavoastră nu faceți poze din alte părți. Nu, noi filmăm și vă chemăm la Rada Mediu și o să vedeți. Aveți un muzeu al satului, aveți un muzeu al satului aici în... Spuneți-mi și mie, muzeul al satului, da? Așa. Ați strâns, ați colectat. Ce faceți, da? Este să mă filmați fără acordul meu. Dar de asta de ce mă filmați? Așa, vă filmește muzeul ăsta, cred. Bravo. Dar aveți voie să mă filmați fără acordul meu. Cine sunteți? Lucrez aici în cadru. Nu rezultă de chiar, când aveți un ecuson. Deci nu scrie nicăieri. Să scrie funcția, să scrie numele. Păi dacă cui să-i spun cine sunt? Că dacă nu știu... Dar nu știu ce funcție aveți, cine sunt? Să mă legitimezi la dumneata? Gabi. Doamne, sunteți sau nu știți? Avem modernizare strâs. Întreabă cine este și îi faci plângere. Vă rog frumos, vă rog frumos, mergeți acum. Am văzut, dar consiliul și părțile bune. Doamne, vreau să mă legitimez de la dumneavoastră? Doamne. Da, haideți să mă legitimez. Ce vreți să vă dau? Haideți să mă legitimez acum. Da, da, lasă-mă să mă legitimez la doamna. Eu nu m-aș legitima, nu știu cine e de ăsta. Ia, stai să-i dau doamnei. Uitați, doamna, aici, să mă legitimez. Da, dar nu pui... copie. Dar, copie? Pentru că noi avem un registru. Nu, dar nu mai filmați, că eu nu vă filmez pe dumneavoastră. Este asta e un circ, adică este un circ. Dumneavoastră știți regulamentul cu date cu caracter personal? Care este, ia? 685, știți? Nu, e 679, UE 679. L-ați greșit și regulamentul ăla care... Dar, așa, și ce spune regulamentul ăla? Nu aveți voie să faceți filmări, poate, da? Fără acordul persoanei. Și dumneavoastră vreți acum să vă dau cartea de identitate să faceți copii? Ca să vă trecem într-un registru, că noi avem un registru a persoanelor care intră... Cine în sunteți ca să mă treceți în registru? Da, știe cine suntem, doamna, un vătaf și niște civile. Nici nu știm dacă doamna este la primărie angajată, dar o să trimitem la autoritățile. Da, nu avem cu ce să discutăm. N-am nimic afișat aici de informații de interesare. Da, n-am ce să... Deci, doamna primar, noi vrem sprijinul din partea autorității, să mergem să vă arătăm sutele de tone pentru noi. Că de îngropat se îngropă repede, doamna. Să poate să mergem, cerem sprijinul poliției, dacă nu. Vă rog, cereți sprijin. Se poate să vă... Cereți sprijin. Noi am venit la dumneavoastră, am venit. Nu sunteți primar, nu sunteți edil. Ce o să faceți? Alo, bună ziua. Ia. Yeah. Uite. Ia de ea. Păi, mi-am băg seama asta. Iată aceea. Eu nu, că dacă nu o lăudăm, sunt la poliție. Da. Nu știa dacă o filmăm sau... Păi nu i-a spus că filmăm. Nu ne-a acceptat. Deci, ce se întâmplă? O parte dintre edil, doamna primară, este la primul mandat, profesor de cadru didactic. Ne-a adus acuze că noi am denigrat, deci știa cine suntem omule, da? Și că am denigrat, dar nu ne-a dat nimeni în judecată. Faptul că acești funcționari publici nu au ecusoane, nu au nimic. Nu, că doamna vrea ca să-i dau cartea de identitate, să-mi treacă acolo, că zice că eu o filmez și încarc cu ei 679, dar ea nu știam cu ei dau, n-avea nici ecusoane, nimic. Păi, dai seama ce, eu încălcam că filmez și dânsa... Ei au impresia că noi venim acasă la ei. Da. Asta e și trebuie să le stăm în genunchi. Sunați mai... Ia să sunăm la garda. Hello. Bună ziua, Garda de Mediu Brăila. Bună ziua, numele meu este Jean Harry Florin, cu cine avem onoarea? Cu Panaitescu, comisar. Domnul Panaitescu, n-ai mai vorbit. Domnule, avem și noi rugămintea la dumneavoastră. Suntem pe raza teritorială comunei Unirea.
Și avem aici 100 de tone de gunoi într-un sat. Am stat de vorbă și cu primarul. Primarul spune că noi falsificăm imaginile. Bine, am filmat. Cum putem să, în afară de a trimite plângerile și asta, să ne vină un comisar la fața locului, pentru că sunt motanești, adică în conformitate cu OG38/2022, nu prea vrem să se îngroape sau să se dea foc. Și avem... puteți să mai repetați o dată numele dumneavoastră, ce-l notez? Geana Harifu. Doamne, cu laptele, iată. Uite, cu laptele. Noi am mai trimis la gata dumneavoastră de mediu. I-a adus lumea lapte și... murdar avem. Sunteți în Unirea? De lăpticul, comuna, acasă. Comuna Unirea. De aia, litera primăriei. Da? Da, îi dă și banii. Și pe raza teritorială a Comunei Unirea există sute de tone de gunoi. Adică amestecat, petul, plastic. Noi vorbim cu garda de mediu. Gata, a venit doamna primar. Dumneavoastră, da. Când m-ați jignit, ați firmat? Da, tot. Cu ceva da? Jignit? Da, da. Când mi-a zis profesoara? Eu am zis profesoara, da? Eu am zis. Eu nu am zis, da. Doamna profesoară. Da, domnule, deci avem nevoie, domnule comisar, avem nevoie la această comună, pentru că stăm de vorbă cu doamna primar sau profesoara, cum spunem noi, nu știu așa, să considere lezată. Avem nevoie de un comisar. Avem nevoie de un comisar. Aici. Da. 0749-220. Da, dragii mei, 0749-220-90, doamna profesoară sau profesoară. Vinde și lapte aici, doamnă, la da, primărie, mulțumim. Că am văzut că da, bine, doamna mulțumim. E și cu laptele da, și mulțumim. E dădea restul da? Domnului acolo. Da, da, da. Nu, deci văd că doamna primar, ai și doamna cu laptele, cu o stică de 2 litri și a dat domnului acela cu mașina doamna neagră. Și văd că a plecat să plimbă, adică probabil lucrează aici. Și ia uitați, unde a plecat? De ce nu stă la copilul sau? De ce nu stă? Doamna, eu am avut de ce nu stă la program și ia uitați pe unde. Doamna primar. Întâi trebuie să vă informați care sunt funcționarii. Doamna nu-i funcționarii. Nu e. Doamna primar. Dar cum a ieșit cu laptele din... Dar cum a ieșit cu laptele din primărie, doamnă, și s-a dus acolo? Să murg vacele prin spate. De unde avea laptele din primărie? Nu înțeleg care e problema. Doamna, gunoiul. A avut la frigider. Gunoiul, doamnă. Dacă nu lucrează aici, ce a căutat laptele în frigiderul primăriei? Ce treabă are un cetățean de afară și bagă laptele aici? Nu, domnule, duce la săraci. La săraci? Știți câte persoane? Aveți săraci aici? În cauza dumneavoastră și a celor care conduceți instituțiile. Câte lucruri de muncă ați făcut, doamna primar? Ați realizat? Vreți să ne uităm în atribuțiunile dumneavoastră să vedeți ce atribuțiune aveți? Sunt oameni care merg. Da? Și lucrează. Sunteți la primul mandat, da? Da. Vă spun că vin în fiecare an și vin de fiecare dată să film. Foarte bine că asfaltați. Adică cetățenii acum ce trebuie să fac? Să vă laude că asfaltați? Asta trebuiau de mult, doamnă. Aveți gaze aici? Deci eu am doamna, aveți gaze? Pentru gaze. Aveți gaze? De 30 de ani noi nu avem gaze, suntem în nivelul mediu. Spuneți-mi dumneavoastră câte comune au gaze. Dar câți ne-au condus și ne-au distrus țara asta? Doamna primar, dumneavoastră vă convine în țara asta așa că și trăim și nepăsare? Câte fonduri au repene? Avem mai consiliul județean. Ascultați-mă, am un an jumătate de când sunt în funcție. Și ce realizări ați făcut? A venit în funcție, tocmai, din spate. Pentru că nu mi-a plăcut ce aveți cum să aveți. Nu, cu proiecte din spate ați venit. Nu e adevărat. Am înțeles. Nu e adevărat. Am înțeles. Aveți canalizare, aveți apă, aveți gaze, domnule, aveți trotuare. Domnule, aveți... într-un an jumătate nu poți să faci lucrurile. Noi nu vă tragem la răspundere. Dar eu am venit depus, pentru acum noi, o săptămână, am depus proiect pentru gaze. Am înțeles și cu asociere, o să vă gați. Dar de ce a sunat la poliție, doamnă, puțin mai devreme? Nu am sunat. Ne-ați închis ușa și ați dat telefon la poliție. Adică dumneavoastră ne acuzați. Deci dumneavoastră ne acuzați că noi cu gunoiul, că dar noi filmăm dintr-o parte gunoi. Doamna, aveți un maga. De dumneavoastră. Da? Eu nu am sunat la poliție. Da, adică ce deosebire? Că noi n-am sunat la poliție. Nu am sunat la garda de mediu. Da. Nu trebuia să discutăm împreună. Ei n-am venit cum așa cum ne-a spus că noi facem de natură, că știți cine că deja am denigrat o instituție. Păi veniți cu minciuni de natură. Aveți un muzeu de ăsta al satului aici? Vă văd doamne, dragii mei, votați-o pe doamna primar, că o să aveți cea mai... Da, domnule, să vă voteze, vă îndemn să vă voteze. Dar vrem acel gunoi, cu ce am greșit, că am vrut să vă spunem, dar acel gunoi, doamnă. Cu ce am greșit, doamnă? Dumneavoastră vă puteți duce oriunde și o să vedeți. Nu, faptul că dumneavoastră ne prostiți în față. Și noi v-am cerut așa, dacă nu să considerați că noi mințim, da? Vă spunem, haideți dacă sunt, că am găsit primar, care zice, iai domnule să-mi arăți. Vreți să vă arăt eu acum, vreți să vă punem locuitorii comunei în cap la dumneavoastră să vedeți, așa e un proverb român, da? Domnule, știți că e un proverb în România, și că domnule, nu dezgheța omul, că s-ar putea să te inunde. Și dumneavoastră ne acuzați că noi filmăm într-o altă parte. Doamnă, aveți un muzeu aici al satului? I-am zis, am vorbit de muzeu, am vorbit. Cine este acolo, că e închis, adică nu? Doamna, am înțeles. Noi am sunat la garda de mediu, ce să spunem, probabil că o să-l îngropați gunoiul ăla, că oricum trebuie luat de acolo gunoiul ăla.
Nu se poate să lăsați așa. Deci ce se întâmplă? Doamna profesoară se consideră acest profesoară. Deci câți oameni în România nu spun de profesor, profesoară, da? Pe cum să... Iată. Primar. Păi când și-a asumat funcția de primar și a fost votată, e normal că trebuie... Deci numai laudă. Ce? Trebuie să o laudă, să o lapid. Vă dați seama, deci după 30 și ceva de ani de democrație, a început să toarnă asalt acum, pe banii tot ai cetățenilor, nu sunt de la fonduri europene, sunt Consiliul Județean și Consiliul Local, adică din banii cetățenilor. Hai să mergem până la poliță să întrebăm dacă are habar de aici. Ce face domnul polițist? Ce face domnul polițist? Sincer, n-aveți că v-am văzut. A, să mai întâmplă. Bună ziua. Nu-i trebuie mă clipă. A, bine mă. Facem în felul următor. E cestit om, e cu noi. Nu să notați datele și avem nevoie de sprijinul dumneavoastră. Dragii mei, avem nevoie de sprijinul poliției române. Cu poliția română am făcut. Vreau să vă arătăm poluare masivă. Am înțeles. Da. Vreau să vă arătăm sute de tone de gunoi. Aveți o competență cu poluare. Da. Dacă nu vă arătăm noi acolo oficial. Și înainte avea și acum. Să vă arătăm și înainte. Să vă arătăm sute de tone de gunoi. Să faceți procesul verbal, da? Și să vedeți dacă se încadrează pe ochii 38 pe da, domnul Dodge. Mergem și vă arătăm. Da, mergem. Bă ziua. E regulă. Aveți și camere în tătare? Sigur, e în regulă. Mulțumim. Ne scuzați. Am venit să reclamăm... Poluare. Poluarea. V-a sunat doamna primă? Nu. Nu. Într-un sat care e asociat aici. Cum se numește satul ăsta? Valea și nu mai știu cum îi spune. Satul ăsta. Valea Câmpii, nu? Valea Câmpii. Exact. Acolo. Uh-huh. Acolo. Și păi avem nevoie de sprijinul poliției. Aveți o competență poluare? Am eu datele. Deci la carte de identitate trebuie să ne serviți acum. Să, na, noi venim să facem o sesizare, să mergeți la fața locului, să constatați personal. Sigur, o să mergem și o să vedem. Da. Nu, eu recam, eu nu recam pe nimeni. N-am motivul pentru el, pentru ce legitimație. Ce motiv aveți? Ce motiv aveți? Da, ca să vă... Vreau să vă distrați? Noi da. Deci ce trebuie să plângem? Ce stau în genunchi în fața dumneavoastră? Noi venim la poliție, domnule, cerem sprijinul poliției. Nu ne încercați să ne puneți să ne intimidați. Și vă distrați. Noi ne legitimăm, stai liniștit. Erați la ora mese, v-am deranjat? Nu, v-am întrebat, că am văzut că mestecați când ați ieșit. Poliția română este un brand, domnule, nu încercați să o vedeți. Lasă aici, dacă vă spun. Nu, vă rog frumos. Dumneavoastră sunteți un cetățean de bună credință. Așa, da. Așa, și... Și dumneavoastră sunteți un angajat a statului plătit în bani sau... Păi... Fiți calm și spuneți ce sesizați. Nu înțeleg o parte meu. Dintre angajații poliției rânci că fiți calm. Deci dacă vorbesc cu polițistul, trebuie să vorbesc într-un anumit... Da, nu știu, adică i-am dat și domnului, m-a dat și dumneavoastră date. Nu înțeleg. Am adus la cunoștință că sunt sute de tone pe raza teritorială, acum unde pe om. Mai exact cum? Satul Valea Cânepi. Păi vrem să mergeți să constatați că așa spune legea. Dom'le, numai în România, în comunitatea europeană. La mediu a sunat? Da, am sunat ceva, dar vedeți că și dumneavoastră aveți obligația să sunați. Da? Da? Deci numai în România astăzi ne rugăm noi cetățenii de acești oameni angajați plătiți din banii statului, doamnelor. Domnule ministru, în seara asta vedeți iară, da? Uitați un angajat, de exemplu. Vă solicităm în mod expres să mergeți cu noi, să luați camera. Să vă arătăm că așa spune legea 218, să constatați personal, da. Aveți pe competență mediul, da. Să mergeți și să vedeți dacă se încadrează pe ochii 38/2022. Acolo sunt urme de tractor, de bulde, de excavator. Să împinge, să amestecă, să împinge, să amestecă. Să duce undeva. Deci mai spuneți-mi unde. A, nu, deja. La intrare în sat pe stânga. Nu e pe terenul omului. Nu-i pe terenul omului. Știți dumneavoastră că nu-i pe terenul. Identificați dumneavoastră. Spuneți-mi exact unde. La intrare în sat pe stânga. Spre vizirul pe partea dreaptă. Domnule, eu nu cunosc zona pe aici. Da, puteți să mi explicați. Pe stânga, pe partea stângă. Veneam de la Brăila. Am înțeles. Pe partea stângă. Pe partea stângă. Da. Până înainte. O să merg. Acolo trebuie identificat cine este proprietarul. Nu este îngrădit. Domnule, nu ne mai credeți cu ciungă în păr. Poliția română este un brand. Domnule. Și vrem să ne serviți exact așa. Știți de ce? Știți de ce nu putem noi să facem muncă de poliție? De ce? Din cauza veniți puțin să vă arătez. Dar nu vreau să intru acolo, că eu am aparatură pe mine electronică. Nu, dar nu vreau să vă verific. Vreau să veniți puțin. Nu vreau să intru. Spuneți-ne dumneavoastră că vă credem. Numai puțin. Ca să vedeți că poliția română care vedeți o terfelină. Domnule, nu. Ce înseamnă? Omul ce spune că terfelim poliția română. Nu, noi nu putem. Domnule, dumneavoastră sunteți mai gras decât mine și eu sunt gras. Dar parcă dacă mă iau la întrecere cu dânsul, eu îl întrec, sigur. Uite, pun pariu cu omul ăsta, că terfelim. Păi cum? Poliția română este un brand, asta spunem că... Domnule ministru,
Toată poliția română, uitați-vă, uitați-vă cum arată drapelul, da? Și unde mă numele? Ce stată la asta? Cum o să văd numărul de telefon? Deteriorate, legea 75, spune sub de clasă. Băi, Gabi, niciun număr de telefon. Schimbat, suntem urmăriți video. Suntem niciun număr de telefon. Supravegheați. Nu este afișat ca cetățeanul să sune. Îi trimite deja la SNO ca să-și amenzi. Probabil, nu știu. Ia zile, mă, și de evaziunea fiscală. Că, na. Și evaziunea fiscală. Ia zile de evaziunea fiscală. Păi interesează decât atât. Să te legitimeze. Papă, competență, poliție economică. Și uite, acum după ce te-a legitimat, zice, ia du-te, mă, dacă pleacă de aici. Bă, în ce țară trăim? În țara Europa? Suntem în am intrat în NATO, în Uniunea Europeană. Schengen, dai nu ne bagă ăștia în Schengen, mă. Bă, o parte dintre angajații poliției române trebuie să ducă acasă, omule, asta trebuie să înțeleagă. Noi nu avem nimic cu poliția română, ci că terfelim poliția română. Păi noi am... Noi s-a părut că ăsta ar fi un lucru de nimic, ăsta care reclamăm noi. Și că el are de lucru cu infractorii, cu clanurile, cu ăștia, îi nenorocește omul ăsta pe toți. Îți dai seama, îi pune la pământ, de astea și masca și tot ce... Magazinele, evaziune fiscală, îndraci toate, le-am verificat, da? Dacă se face, dacă nu se face evaziune fiscală, asta este. Bă, nu știu, parcă trăiesc într-o țară a mafioților, omule. Bă, plină de mafioți, nu știu ce se întâmplă. Adică te duci la poliție să-i spui și începe el să te ia. Bă, așa ai văzut, mă, în Spania. Nu există așa ceva. Bă, tu ai văzut în Spania, da. Bă, omul ăsta merge fără centru, pentru că nu există. Da, n-are. Acum vrem să meargă cu noi, o să vezi că ne dea și o să sunăm la București. O să sunăm la București. Gata? Mergeți. Este agenda poliției? Mergem cu dumneavoastră. Este agenda poliției. Dați-mi cartea de identitate, că mi-ați luat. Avem voie să filmăm așa, domnul Age, să filmăm să asta. Avem, nu? Facem așa, că și în Spania, Italia, Franța, Spania, asta, să discute cu poliții. Spune. Așa, da. Facem o întrecere la patru fețe de sânge. O, stai cu minte, că și așa ai mai căzut de vreo două ori cu pantofia. N-am eu timp de alergat. Nu, dar vă fentează că nu are probleme cu gleznele. Nu avem mașină. Haideți că avem o mașină gri. Dragii mei, domnul ministru, uitați pe oameni, da? Deci că terfelim poliția. Nu, uite, oamenii să terfele timp. În primul rând, lucrarea asta n-are ce să caute aici, să pună om, să împingă, asta e o delapidare. Ei trebuie să ducă la reciclat, nu să stea ei să arunce aici, să împingă, să amestece. Da, a zis că am făcut fotografiile într-o altă comună. Da, ia uite acum. Bun, asta este gunoi de graș, aici, ce vedeți dumneavoastră? Ia uitați. Asta vrem, atunci nu v-am cerut nimic, domnilor. Ce? Nu cum spuneți dumneavoastră că noi denigrăm poliția română. Toate petruri, plastic, tot ce ai, te-ai dus la reciclat tot ce aici. Să nu mai împingă, să care să ducă cu tot. Și de veste și de toate. Pentru că noi, prin dumneavoastră, foarte mult ne-a sprijinit poliția română, nu garda de mediu, de 19 ani. Ei sub banii, poporul și viot. Păi ai dat telefon acum la garda de mediu. Ce ți-a spus? Garda de mediu, un profesionist. Mă duce cu zahără. Tobi, cum să minte în România, da? Dumneata, ce să-ți mai spun? Dacă stai în România, țara minciunului. Asta suntem până la urmă. Am spus că
vorbește cu comisarul de permanență, că cheamă pe cineva, că sunt pe teren. Unde ești, mă, că pe teren? S-a făcut tot potrivit. Când îi întreb pe oameni, că sunt pe teren. Toată lumea e pe teren. Bine, domne, unde este pe teren? Mă duc să văd dacă e pe acolo. Nimic. Deci eu de la dumneavoastră. Spuneți. O să primim o grad general. Asta automat știți. O să trebuiască să vă luăm două terenuri, vă declarați. Asta și vrem. Dacă comisie rugătoare ați auzit. Avem dreptul ăsta? Dacă facem dosar, știți, dacă facem dosar penal, ca fel, pe ref, nu se poate da comisie rogată. Eu acum nu sunt locuitor de aici, da? Eu ca să, probabil să-mi dați o citație, să nu îndrăzniți să-mi dați citație, că nu o să vin. Adică să vă bate joc de mine. Eu sunt un simplu cetățean care o să trimit plângerile la IPJ, o să trimit la IPJ, Garda de Mediu, Primărie și toate instituțiile, da? Iar dumneavoastră, dacă vreți să mă citați, eu vă spun comisie rogătorii, dacă e pe parchet. În rest, dacă nu, vă spun, nu mai am nimic de declarat, corect? Și ați terminat cu mine. Nu încercați ca să ne puneți să vă bate joc de noi. Eu nu vreau să dau declarații. Sunt cetățean de bună credință. Ați făcut o sesizare, nu? Da, faceți un proces verbal, semnăm și plecăm. Vi se pare că e înscris? Nu, e verbală. Verbală, dar eu... Faceți dumneavoastră un proces verbal de constatare, noi semnăm și plecăm. Păi, în ce țară trăim? Păi, deci dumneavoastră m-ați legitimat și acum spuneți că trebuie să fiți. Ce v-am spus? Dumneavoastră ne-ați sesizat pe noi. Nu erați primit în Spania, Italia, Franța, vă dă de afară. Domnule, vă dă de afară. M-a primit în România. Nu, vă dă de afară. Eu cred că tot mai greu. Aici suntem băieți buni cu toată lumea. Totuși trebuie să scape de o parte dintre angajați. Adică nu mi se pare normal ca dumneavoastră să-mi spuneți nu că trebuie să scrână, că nu m-ați legitimat, iar ne repetăm. Domnul meu, da, dumneavoastră, vreți să ne certăm. Nu ne certăm, v-am adus la cunoștință, ați constatat personal, ați filmat. Așa. Dumneavoastră, probabil când o bagați în server să duce, da? V-ați spus să formești un cardinal, da? Faceți procesul verbal acum, ce semnă? Asta și vrem. Facem la post, acum n-avem. La post? Adică păi, ca să nu mai mergem iarăși după dumneavoastră, că... A, atunci nu mai mergem. Dacă faceți dumneavoastră, vă autosesizați, domnule. Vă anunț că mai sunt încă 3 locații. Da? Vă întreb altceva, există autosesizarea din partea poliției? Că dacă fac eu sau omul ăsta ceva, sunt convins că se autosesizează toată poliția din România. Da. Nu, dar convins sunt de chestia asta. Autosesizarea mai funcționează în România? Funcționează. Atunci, vă rugăm frumos, autosesizați-vă, vă dorim o zi bună și numai bine. Păi... N-am cum să mă autosesizez din moment ce m-a sesizat dumneavoastră. Mergem pe dumneavoastră, nu, dumneavoastră ne-a sesizat. Faceți... Eu trebuie să încurc asta lângă, e ori să mă duc. Unde duc ei? Cine a zis asta? Nu, unde duc ei? Vă demonstrez să vedeți că mai venim și peste 2 luni de zile, că Garda de Mediu să le dea un termen. Le dă sancțiune, care plătim tot noi toții, da? Vă dați seama și apoi că... le dă măsurile. Starea terenului, adică să vadă identificarea proprietarului, exact. Să-i dea pe urmă sancțiunea și măsurile. Măsurile ce? Luarea de aici, aducerea terenului în stare așa și unde duc ei? Câte credeți? Sunt 2 remorci aici? Dom'le, dacă punem un tir de 40 de tone, sunt sute de tone aici. Dom'le, e foarte greu gunoiul. Mai ales că este și presa și dacă băgăm cupa și în jos, păi să poate... Deci, dacă te duci într-o comună și întrebi unde e groapa de gunoi, ei ce să spun oamenii? Că s-au săturat, uitați, cu luarea asta. Și la primărie ați fost? Ce-a... Am fost, domnule, cu doamna profesoare, primărița, profesor. Am crezut că e cadru didactic, nu ne minte. Da. N-a poftit. A zis că imaginile astea nu sunt de aia, de la aia din locuitate. Imaginile astea că noi mințim. Că am venit dintr-altă comună să îi iartăm... Garda de Mediu, uitați, ne sună Garda de Mediu. Da, suntem aici la fața locului. Bună ziua, domnul Luciană. Da. O să vină colegii mei care sunt de permanență, după ce termină controlul la care sunt. I-am dat numărul dumneavoastră de telefon colegului care este de permanență ca să ia legătura cu dumneavoastră. Am înțeles, dar uitați, noi suntem cu poliția aici la fața locului și noi numai... Stați un pic, în cât timp vin oamenii? Mă lăsați pe mine să vorbesc? Ce timp? Să și cât aștept aici? Cât timp? Spuneți în cât timp, ca să știu. Colegii sunt la un alt control. Domnule, cât timp? Nu, cât timp? Că nu stau toată ziua, domnule. Eu v-am anunțat, veniți aici, că să vedeți, bunul ăsta nu pleacă. Dar de ce trebuie lasă prezența când mea vine aici? Să ne suni. De ce trebuie prezența mea aici? Că uitați, poliția, vorbiți dumneavoastră cu dumneavoastră. Explicați unde sunt, unde e, o să vă ia legătura cu dumneavoastră, bă, colegul care este pe dumneavoastră. Alo. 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 Bună ziua, Geșu, principal, popa, fiecare de poliția, vă rog. Noi suntem aici, ne-au sesizat domnii, da? Da. Dacă ajungeți, noi suntem vași economici. În cât timp? În cât timp? În cât timp credeți? Asta e întrebarea. Colegii sunt la un control. Și când vin? Nu vin oamenii ăștia. O să ia legătura cu telefonii cu domnul Geană. Că domnul Geană pleacă. Eu să plec, vreau să stau după voi. Nu suntem angajați la stat, domnule. Dar eu nu sunt angajatul dumitale. Să vină la postul de poliție?
Păi, da. Mai bine așa, cel mai bine. Bine. Cel mai bine. Nu le este rușine la acești oameni comisari. Auzi, și-a dat comisari. Din 2000, deci de 19 ani s-au făcut comisari. Și motani în România. Da? Da. Nu știu, poliția trebuie să se implice mult mai mult. Să le facă dosare penale. Să-i tragă la răspundere pe acești comisari. Hai, comisare. Te așteptăm. Gata, mulțumim poliției române, a rezolvat multe cu poliția română, cu domni amabil ca dumneavoastră, sunt convins că... Unde? Da, că o luați înainte. Deci pe drumul ăsta să mă pun de acolo. A, dar sunt, da, sunt așa, care este, că dacă pulcuri așa. La garda, bani, dacă facem o lucrare, să o facem ca lumea, din toate punct de vedere, nu din 10. Nu, ori. Sunt, dar sunt câte puține așa, nu sunt să... Ăsta ar fi aici, le aduc ei, ăsta e buba. Și acolo, dar ăsta îl interesează cel mai. Asta e buba. Domnule, vi se pare că este o poluare? Da sau nu? Domnul meu, din punctul meu de vedere, așa? Ceea ce văd, ce este? Voi consemna. Nu, dar este o poluare sau nu? Eu ceea ce văd, vă este frică de șef? Nu mi-e frică, domnule, că n-am. Bine, lider de sindicat. Ia, haideți să vedeți puțin să vă arăt ceva. Ia, haideți puțin. Animale moarte. Expert. Animale moarte. Eu nu pot să mă pronunț, eu nu sunt specialist în gunoi. Da, acum, vă întreb altceva. Școală multă. Specialist? Cauciucul ăla de acolo, animalul ăsta mort. Nu, este abilitate să ia măsuri. Nu să mă pronunț. Eu mă sesizez. Cauciucul ăla mort, animalul ăsta, lăzile alea, plasticurile astea, tot că este, se vede clar că e premeditat, adică este acoperit, nu înțelegeți că... Ia uitați aici. Acum probabil că dumneavoastră nu vedeți că ce se vede pe exterior, dar dacă bagă... Gabi, dacă bagă uite-te la calul ăla. Bascula? Și calul ăla râde de noi. Uite, dacă, nu mai bagă în seama. Dacă băgați bascula, sunt convins că îi prinde numai de chestii de-astea. Vom identifica cine este... Proprietarul. Păi. Proprietarul. Dar nu el a adus gunoi, că aici e clar că aici e în cetățenii, că dacă l-a asigurat... Dar n-a pretențare. Da. Bun. Am plecat, vă dorim sănătate și numai bine. Vă mulțumim și noi pentru colaborare. Ne-am bucurat să avem de-a face cu astfel de polițiști de fiecare dată, să ne sprijine. Gabi, uite, nu mai lasă-mă, numai ceea ce te-ai mai rupt piciorul de două ori. Stai cu minte. Sunt în Casa Lună, da? Și cu avort spontan, dar vă întreb și când și la... Are glezna fracturată, dar el nu poate să alerge, vă spun eu. Nu,